Sau cu alte cuvinte, salutare prieteni! Eu sunt Ami și săptămâna aceasta ne vom continua călătoria fantastică în jurul lumii în aventura noastră de a descoperi cum reciclează oamenii din toate părțile planetei. Rămâneți alături de mine până la final și vom învăța împreună cum să ne construim un penar folosind o sticlă de plastic. Astăzi mergem pe tărâmul natal al avocadoului, quesadillei și al dansurilor tango, mambo, salsa, cha-cha, rumba. Toate vin de pe continentul acesta. De mariachi sau Dias de los Muertos ați auzit? Unde mergem oare? Ați ghicit, poposim în America de Sud sau America Latină, așa cum mai este numit acest continent, care are o populație de numai puțin de 422 de milioane de locuitori. Voi știați, de exemplu, că limba spaniolă este a doua cea mai vorbită limbă din lume după chineză? Ei bine, cu o populație atât de mare și cu un nivel de urbanizare ridicat, adică peste 80% din locuitori trăiesc la oraș, gunoiul a devenit o provocare din ce în ce mai mare. America de Sud produce aproximativ 16% din deșeurile totale la nivel mondial. Asta înseamnă peste 120 de milioane de tone în fiecare an. Și deși, în general, America de Sud nu stă foarte bine la capitolul reciclare, vestea bună este că oamenii devin din ce în ce mai preocupați în ceea ce privește problemele determinate de cantitățile uriașe de deșeuri generate și astfel iau naștere tot felul de proiecte grozave. Așadar, prima noastră oprire este în Costa Rica. Am aflat că aici se întâmplă un lucru care a revoluționat modul în care cetățenii acestei țări tratează gunoiul. Este vorba despre o monedă de schimb eco. Poți să dai la schimb lucruri care se pot recicla pentru reduceri la mai multe produse sau servicii. Adică dau 10 sticle de plastic folosite și primesc la schimb un bilet la film. Ce idee bună, nu-i așa? Wow! Apropo de plastic, voi știți deja că plasticul este inamicul public numărul 1. Acumularea de plastic în oceanele și pe plajele noastre a devenit o criză globală. Miliardele de kilograme de plastic constituie aproximativ 40% din suprafețele oceanice ale lumii. În momentul de față, dacă nu facem ceva, plasticul va depăși numărul peștilor din mări și oceane până în 2050. Vă dați seama, sticlele din plastic nu se biodegradează complet niciodată. Ele se descompun în granule care sunt mâncate de diverse vietăți ca pești, păsări sau viermi și rămân în stomacul lor până când acestea se îmbolnăvesc. Trebuie să avem mare grijă ce facem cu gunoaiele din plastic. De exemplu, o companie din Peru a găsit o modalitate de a transforma sticlele de plastic în poncilias, adică un mix de poncio, un fel de păturică și rucsac pentru a fi folosite de miile de copii nevoiași din zona Anzilor. Astfel, copiii care sunt nevoiți să meargă pe jos câțiva kilometri până la școală și înapoi în condiții meteo instabile, au nevoie de ceva ușor ca să le țină de cald și să-i ajute la transportul caietelor și cărții. Și pentru că tot vorbim de plastic, ei bine, trebuie să știți că Chile a fost prima țară din zona Americii care a interzis spungile de plastic. Se pare că lucrurile merg într-o direcție foarte bună. Voi folosiți spungile de plastic când mergeți la supermarket? Sau vă luați propria sacoșă din pânză? Eu am o sacoșă foarte drăguță cu care îmi face plăcere să merg la cumpărături și în felul acesta evit să folosesc spungile de plastic. Dar haideți să mergem mai departe, tocmai până în Mexic. Aici o companie transformă deșeurile din agricultură în înlocuitor de zahăr. Astfel se reduce risipa alimentară și se întâmplă un lucru bun și pentru sănătate, pentru că știți deja că zahărul nu este prea sănătos, chiar dacă ne plac dulciurile tuturor. Dar trebuie să știți că și mâncarea mexicană este foarte bună și chiar sănătoasă pentru că folosește multe legume proaspete. Și mai am ceva foarte interesant să vă împărtășesc. În Brazilia, compania Bumera a realizat 15.000 de instrumente muzicale din ambalaje de plastic ale băuturilor pe care le-a donat mai apoi către 100 de școli publice. Mai mult decât atât, Bumera colaborează cu Adidas și transformă deșeurile plutitoare, adică recuperate din apele mărilor și oceanelor, în conuri de plastic și i-a ajutat și pe cei de la Nestle să proiecteze capsule de cafea mult mai ușor reciclabile.
Și pentru că tot vorbeam de instrumente muzicale, trebuie să vă mai spun un lucru formidabil. În Paraguay, un grup format din 20 de copii care locuiesc în Cateura, o groapă de gunoi de lângă capitala Asunción, s-au organizat într-o orchestră numită The Recycle Orchestra. Tinerii muzicieni au transformat bidoanele de ulei în violoncele și cutiile de ambalare în chitare și oferă reprezentații emoționate, interpretând piese de la Beethoven și Mozart până la Frank Sinatra. Ba mai mult decât atât, trupa a avut și un turneu mondial în care au cântat alături de Stevie Wonder, Metallica și Megadeth. Wow! Câte lucruri inedite se întâmplă în America Latină! Este timpul să ne întoarcem acasă. Dar stați, nu plecați, vreau să vă mai arăt un truc interesant prin care să refolosim obiectele ca să aruncăm cât mai puțin. Wow! Pentru astăzi. Eu sunt Ami și până data viitoare când o să ne continuăm călătoria și pe alte continente, vă invit să vă abonați la canalul nostru de YouTube Baterel, eroul reciclării, ca să nu ratați niciun episod. Și nu uitați să reciclați! Asta la vista! Adică, pa!